Frate, am trăit moment de film azi la metrou. Dacă ai scăpat iar telefonul pe șine, nu mai vin după tine. Mai bine, m-am așezat lângă o tipă, mi-a zâmbit. Zâmbea că avea căști și asculta podcast motivațional. Nu, bro, s-a uitat direct la mine. Contact vizual de ăla dubios de lung. Poate se gândea unde te-a mai văzut, la știrile de la ora 5. Fii atent, scot telefonul, fac că mă uit în el, dar îi zic: scuze, dar cred că ți-ai uitat zâmbetul la mine în privire. Nu. Da, mă, cu voce calmă, în urechea ei stângă. A plecat? A stat, a clipit de 3 ori și a zis: ai mereu replici din astea? Deci încă n-a fugit. Ce i-ai zis? Numai când întâlnesc oameni care mi se lipesc de retină. Bro, te-ai transformat în status de haicioe. Îți jur că s-a înroșit. Râdea, se juca cu șnurul de la geantă. Asta înseamnă fie că e interesată, fie că pregătește spray-ul cu Piper. I-am zis că urc la Victoriei. Mi-a zis că și ea... Coincidență sau soartă? Soartă, bro. Că am urcat? Ia după mine? Și? M-am oprit. I-am zis: dacă nu-ți cer numărul acum, cred că o să mă gândesc la tine toată ziua. Mamă, poți să te și angajezi ca poet pe TikTok. Frate, știi ce mi-a zis? Zi. Noroc că eu nu te uit așa ușor. Așa și ai cerut numărul? Normal, mi l-a dat, cu prefix. Frate, asta e echivalent cu sărut pe obraz plus părinții acasă. I-am scris deja: on ajunsă bine? Sau tot în mintea mea ești? Te bat cu inimioarele tale. Po, am stiu. Ai noroc, stil ai doar când dormi. A răspuns: ajunsă bine. Și da, încă acolo sunt. Ok, respect, chiar ai dat gol azi. Îți zic eu, când am chef, rup. Tu când ai chef sperii, azi ai avut noroc. Zim că-s zeu. Ești semizeu, al replicilor de 2 lei, dar totuși zeu. Merge un suc diseară în cinstea mea? Merge, dar tu faci cinste cu pidon cu metrou.